Oameni buni, să vă dea Dumnezeu sănătate, suntem din nou împreună, pentru că din nou se întâmplă acum foarte puțină lume, aproape nimeni nu mai îndrăznește în presa audio-vizuală din România să vă arate sau să vorbească despre imaginile acestea. Acesta este momentul în care România, scria acolo, willkommen, Bulgaria și România, priviți, dă pe tot ecranul, așa, bravo. Acesta e momentul, oameni buni, în care România intra cu drepturi depline în Uniunea Europeană ca membru. Nu vreau să spun cu ce preț am plătit intrarea. Nu vreau să reamintesc, ca să nu merg la tribunal cu proștii, cât de nepregătită era țara, cât de nepregătită era poporul, cât de mult ne-a costat aderarea la Uniunea Europeană, ca nație, ca neam, ca țară, ca ce vreți, ca economie. Am vrut să intrăm în Uniunea Europeană, iar acum o grămadă de netoți, o grămadă de nei ca nimeni, o grămadă de manipulatori, o grămadă de filo-ruși, filo-americani, filo-britanici, filo-nemți, filo-străini, filo-servicii, filo-ce vreți voi, s-apucă și promovează un brand deja, Roexit. Știți că așa a început și în Anglia cu Brexit-ul și s-a transformat prin referendum în plecarea Angliei din Uniunea Europeană cu niște efecte devastatoare. O să vedeți, după ieșirea lor, ies din UE pe mandatul nostru. Madame Theresa May scoate Regatul Unit din Uniunea Europeană, tamam pe mandatul României. Poate un accident, poate nu. Deci, Roexit este un brand deja, circulă pe internet. O să vă arate Teddy acum. Am găsit cele mai vechi postări, nu în cretacic, nu în neolitic și nu în perioada romană. Nu. În martie anul ăsta, pe Facebook apăreau primele postări cu Roexit. Dă-te de pe postarea ca să vadă lumea. Da, ok, scoate sursa, scoate-l pe omul și bagă postarea ca să vadă lumea că vorbim cu documente. Deci în martie anul ăsta se vorbea despre Roexit, așa scris, așa promovat. Nu la întâmplare. Iar acum, deja se discută la Bruxelles. Ieșirea României din Uniunea Europeană. Am invitat doi oameni care au legătură cu, cum să spun eu pe scurt, cu siguranța națională. Apărarea și internele. Un lider de sindicat al polițiștilor, al agenților de poliție, domnul Sorugiu, bună ziua. Și un lider de sindicat al militarilor, domnul Dogaru, bună ziua. Al militarilor, serviciilor și polițiștilor în rezervă. Da, domnule, domnul Dogaru, al cui vreți dumneavoastră. Ideea este așa, stimați telespectatori. Astăzi tema și invitația au legătură directă și firească, virgulă, ca să nu fie cacofonie, cu speech-ul premierului în Parlamentul de la Bruxelles și cu războiul total, iată, Roexit. Roexit este în ce, ia zi, Teddy, că nu văd data în care apare asta, în martie anul ăsta. Acesta, ce vedeți acum pe ecran, apărea pe online-ul românesc în martie 2018. Și în octombrie a ajuns la Bruxelles. Vă amintiți primăvara arabă, celebra primăvara, vă amintiți de piața Tahrir? Vă amintiți de Hosni Mubarak? Vă amintiți de țări precum Yemenul, precum Libia, precum o grămadă unde face bucu? Face bucu, a făcut legea, i-a scos pe aia în stradă, a început războiul civil. A ieșit o tragedie națională în nordul Africii în vreo 3-4 țări. Vă amintiți, sper. Vă amintiți Maidanul, care a făcut ca Donbasul și toată zona Donetsk să fie, hai, nu neapărat rusificată, că de, nu e niciun tank și nu e niciun militar rus, dar să fie pusă sub șenilele unor tankuri neinscripționate? Pare dramatic ce spun? Ok. Înseamnă că sunt încă foarte mulți naivi, ca să nu zic fraieri, în România. Suntem la buza unei prăpăstii și suntem ținta unor manipulări venite de unde nici nu te aștepți. Am să vă întreb direct, domnilor invitați, domnilor lideri de sindicat și domnilor cu experiență, că nu mai aveți 30 de ani niciunul. Sunteți oameni cu multă experiență, aveți 30 de ani de experiență, cel puțin. Vi se pare că România e pe cale să iasă din UE, cum spun mulți, sau este o vrăjeală în varză, o prosteală, o manipulare alimentată și de unii și de alții? Ba chiar zic eu, întrebarea, ca să fie complet, alimentată și de la Bruxelles. Da, puteți să mai tăceți un sfert. Pot să răspund în calitate de expert al Uniunii Camerelor Experților Europeni? Vă rog. Am susținut un examen în fața Comisiei condusă de Paulo Saba, care mi-a cerut să dezvolt timp de două ore și în 2002, să dezvolt în două ore și jumătate tema dispariția Uniunii Europene și am dezvoltat-o. Mi-a spus următorul lucru, dumneata gândești corect, dar situația este mult mai gravă decât îți imaginezi. Ce este Uniunea Europeană? O necesitate, pentru că în mileniu 3 toți europenii umăr la umăr să rezistăm celor
doi monștri care ne presează dinspre și dinspre vest, Statele Unite și Rusia. Ăsta a fost spiritul european. Toți la un loc egal, rezistăm presiunilor și menținem dialogul în Atlantic. Altfel, Europa devine un muzeu al omenirii. Din păcate, ideea europeană a murit în 2003, când prima, Marea Britanie, a rejectat și poate nu întâmplător Constituția Europeană. Proiectul european avea patru etape. CECA, UEO, UE și Statele Unite ale Europei. S-a terminat. Ceea ce se numește astăzi Uniunea Europeană este, să spunem, o Euro-Germanie manipulată economic de Statele Unite și, dacă vreți, energetic și informațional de Rusia. Care e părerea noastră, domnul Sulugin? Deci, cu alte cuvinte, nu prea avem din ce să ieșim. Am înțeles. Suntem strict necesari. Hai să facem un intro și dăm partea domnul Barbu, polițiștilor. Domnul Barbu, știi ce au spus oamenii? Căutăm soluții. Din păcate că venim în România în afară de patimi urale și declarații de amor cu care nu avem ce face, nu primim nimic. Războiul declarațiilor Bruxelles-București, Dragnea, Timmerman, Dăncilă și ăștia, ați urmărit? Categoric da, nu pot. Cum vi se pare? Să fiu cum vi se pare și care sunt bârfele din interiorul sindicatului polițiștilor? Din punctul meu de vedere, cu puțină experiență pe care o am, eu cred că e mai mult o vrăjeală, pentru că nici Uniunea Europeană nu își permite să scoată România o țară cu resurse din Uniunea Europeană, iar noi, românii, sau cei care ne reprezintă pe noi la Bruxelles, trebuie să învețe să negocieze pentru oameni. Da? Am plătit un preț deosebit de mare odată cu intrare. Eu nu mi-am amintesc să fi făcut în România la referendum. Nu s-a făcut niciun. Nu m-a întrebat nimeni. Dacă nu vreau sau nu. Dar și dacă te întreba Surugiule, posibil, crede-mă, 70%, 80% erau... Cred că 90%. Cea mai pro-europeană țară erau poporul, eram România. Asta înseamnă că odată... Dă pe postarea domnului Dragomir. Că odată ajunse acolo, nu trebuie să fim bătaie de joc la cei de la Bruxelles. Da? Da. L-am văzut pe tovarășul ăla, Timmer. Da? Timmerman. Da. Care efectiv sfida europarlamentarii noștri. Da? Deci nu se poate așa ceva. Adică europarlamentarul... Dar nu sunt ai noștri, atenție, reprezintă partide europene. 10 secunde. Nu reprezintă țara de origine. 10 secunde. Cei care făceau lobby pentru România și spuneau exact ceea ce s-a întâmplat în ultimii ani în țara asta. Da? Am văzut aceiași europarlamentari care nu făceau lobby pentru România, ci o denigrau după ce i-au schimbat codurile penale și tot trăgeau cu noroi în țara asta. Da? Astăzi am fost surprins să aud discursul lui doamna Dăncilă, cu voia dumneitale, că ai spus că nu... La mine în emisiune este interzis, da, azi nu e, pentru că azi a spus un lucru important la Bruxelles. Eu am spus, eu când sunt obligat, o mediatizez, din punctul sunt meu obligat de ce a făcut la Bruxelles. Din punctul meu de vedere, cred că e pentru prima dată de când suntem în Uniunea Europeană, în care un premier al țării noastre vine și spune exact lucrurilor pe nume. Oprește-te puțin. Oameni buni, înainte de a intra într-o legătură telefonică, spun eu în exclusivitate și extrem de important în contextul de acum, hai regizorule cu doiul, nu din profil, cu doiul. Cu doiul și cu inegală, bă, regizorule. Așa, bă, sau cu ce vrei tu. Dă și cu inegală ca să vadă lumea ce citesc. Nu credeți că ne-ați furat destul ca să ne mai dați și lecții? Prima întrebare. Câteva comentarii la cald după dezbaterea de la Strasburg. Asta de vorbea Mircea și vorbea Iulian despre ea, cu Timmerman, Dragnea, Dăncilă. Scandalul ăsta uriaș, cu Monica Macovei, cu Ivan, cu Boștinaru, cu ce horă! Cum am dus noi un scandal uriaș de acasă, de acelea de pe Dâmbovița, l-am dus taman la Strasburg și la Bruxelles, să știe toată lumea de noi. Puteți să vă băgați păcăleala aia de MCV și de Schengen undeva. Românii decid singuri ce politică duce România ca stat suveran. Și așa mai departe. Este o postare a domnului Daniel Dragomir. Daniel Dragomir, fost ofițer al Serviciului Român de Informații, un om foarte mediatizat, foarte controversat și implicat penal într-un dosar. Bună ziua, domnule Daniel! Bună ziua, domnule Dragomir, iertați-mă! Bună ziua! Asta cu mediatizatul, ziceți că nu e chiar așa. Haideți să vă spun un lucru. De când am postat eu lucrul acesta, sunteți prima televiziune care m-a sunat. Deci asta cu mediatizatul... Bine, acum să știți că B1 printre altele este la capitolul profesionalism în top, adică era anormal să nu vă sun și să vă spun și de ce, domnule Dragomir. Pentru că sunteți printre cei care, dacă nu primul, ați promovat oficial expresia, sintagma România sub ro-exit sau ro-exitul, e corect? Da, haideți să vă mai spun. Imediat.
Și mai mult, de ce v-am sunat și vreau să detaliem un pic, sunteți invitatul Noricăi Nicolai, europarlamentar ALDE, mă rog, fostă penelistă, fostă PNCC-distă, ca să spunem tot traseul. Norica Nicolai v-a invitat la o dezbatere la Bruxelles, extrem de importantă, într-un moment extrem de fierbinte, e corect? Bun, sunt două întrebări. Haideți, vă rog, să vă răspund la fiecare. Vă rog. Postarea și logo-ul pe care eu l-am pus, dacă o citiți cu atenție și o să vă rog pe intrați să o citiți, nu cere nicăieri ieșirea din Uniunea Europeană. Și este o reafirmare clară, concretă, a necesității de independență și suveranitate a României pe câteva subiecte importante. Eu am studiile sociologice și mie mi-arată, pe bună dreptate, că majoritatea populației României nu dorește să iasă din Uniunea Europeană. Deci trebuie să fii nebun să ceri așa ceva. Dar, pe de altă parte, aceleași studii spun că aproximativ 70% din populația României spune că ne îndreptăm într-o direcție greșită pentru că interesul României, a românilor, interesul național, acela public, interesul resurselor noastre și a intereselor noastre nu este astăzi apărat. Și în fața UE și în fața altora. Deci postarea și sintagma ROE exit nu este o campanie așa cum mincinos au scris de ieri nu știu câte site-uri online securiste ale lui Dumbravă și Coldea care au zis, domnule Zagomir, campania ROE exit. Nu. Dacă o citiți cu atenție, veți vedea că eu spun așa. Domnule, banii noștri sunt buni, resursele noastre sunt bune, forța noastră de muncă este bună. Tot ceea ce se întâmplă aici, pământurile și tot ceea ce profitați și piața aceasta extraordinară pe care vă dați produsele e bună, de atunci respectați-ne. Asta este postare. Oprește-te puțin, Teddy. Opriți-vă puțin, domnul Dragomir. De la punctul 8, eu vreau să discut un singur punct. Dacă mi-am ales eu unul, domnule Dragomir, vă rog, poate vă rog. Oprește-te. Poate greșit, poate nu. Punctul 8. Îl citim la, îl vede toată lumea bolduit cu albastru. Atâta timp cât văd, zice domnul Dragomir, doar firme olandeze, italiene, franceze, germane, că iau toate licitațiile și au cumpărat tot în România, iar pe noi ne înjurați că suntem corupți. UE e doar o poveste pentru creduli. Mai ales când voi faceți înțelegeri secrete cu Rusia și vă luați gaz ieftin ca să ne păcăliți pe noi. Domnul Dragomir, că a fost ofițer SRI, nu vă întreb că n-aveți voie. Sunteți încă sub efectul jurământului depus, chiar dacă nu mai faceți parte din structurile serviciilor secrete. Dar vă întreb ca cetățean, când v-ați dat seama că ăștia ne fură și firmele lor calcă pe cap tot ce este firmă românească? Unu și al doilea, cine organizează, domne, licitațiile astea trucate în favoarea UE? Păi dacă ne aducem aminte și ne uităm că nu e niciun secret și nimic clasificat, eu am plecat în ianuarie 2013, premonitoriu oarecum, din 2013 a început 14-15 acel tăvălug al securității lui Coldea și al lui Chiede și care a tăvălit și arestat tot ce înseamnă firmă românească importantă în țara asta. Am înțeles, spun aici. Licitațiile astea sunt organizate de statul român. Opriți-vă puțin, cine, domnul Dragomir, că sunteți un om deștept. Cine este statul român care organizează licitații trucate, așa înțeleg eu din ce scrie aici, în favoarea străinilor și în dauna românilor? Eu nu am spus trucate acolo, eu am spus așa. Că păi cum licitații. Nu, nu, stați un pic, cum nu? Atâta timp cât văd doar firme olandeze, italiene, franceze, germane, că iau toate licitațiile și au cumpărat tot în România, iar pe noi ne înjurați. Cum? Licitațiile dacă, dacă sunt pe bune, dacă sunt pe bune licitații... Vă rog. Vă explic, dacă mă lăsați să vă explic, vă explic. Vă rog. Când toate firmele românești sunt omorâte, cum se mai prezintă firmele românești la licitații? Când toate firmele de construcții românești au fost băgate în insolvență, arestate, sequestrate, oamenii dați afară, cum să se mai prezinte la vreo licitație? Eu nu vorbesc că e trucată. Eu am spus foarte clar acolo. Pentru că firmele românești au fost omorâte, uitați-vă la firmele de bază, uitați-vă la firmele de transport, uitați-vă la tot ceea ce înseamnă zona aceasta de construcții, le luăm la rând. Toate au fost omorâte. Normal că vine numai firma olandeză și firma italiană, care ați văzut că a câștigat acum. Trebuie să vă dau nume de firme, vă dau lista tuturor firmelor din construcții care au fost omorâte. De la Nelu Iordache până unde vreți dumneavoastră să merge. Statul român astăzi și-a omorât proprii angajatori, propriile companii și a permis această invazie. Ia arătați-mi o firmă românească care a câștigat o licitație de construcții în Franța. Sau în Olanda. Sau în Germania. Sau, da. Și în România, foarte puțin au câștigat în România. Tudore, 10 o secundă, domnul 10 Dragomir. Secunde și vă salut, da. Domnul Dragomir. Iulian Surugiu, sunt președintele Sindicatului Național Agenților de Poliție. Are
Exact așa stau lucrurile. Firmele românești au fost distruse. Mai mult decât atât, până acum vreo 5 ani de zile, să vă spun eu pe românește că eu nu stau și pot să vorbesc orice încă, erau caietele de sarcini făcute în așa fel încât firmele românești să nu aibă acces. Da? Exact. Ca bani să meargă tot în Uniunea Europeană, tot la șmecheri. Da? Am dreptate, domnul Dragomir? Exact. Am un amendament la ce spuse. Asta s-a întâmplat, da? Toată lumea a sărit și a zis, domnule, Rusia e Dragomir, e cu Rusia, cu Putin. Domnule, suntem, trăim în țara asta și vedem cu ochii noștri. Ni se aruncă în ochi și ni se spune așa, schimbul comercial cu Germania. Păi uitați-vă care e schimbul comercial cu Germania. Noi nu mai producem nimic. Noi cumpărăm din Germania și consumăm din Germania. Orice consumăm din Germania, consumăm pe credit. Și noi luăm cu credit cu 7% ca să cumpărăm din Germania produse. În timp ce europeanul german ia credit cu 3%, europeanul olandez ia cu 2,5%. Noi luăm de la firma, de la banca austriacului, neamțului și olandezului cu 7-8%. Asta vi se pare UE corect? Domnule Dragomir, dacă îmi permiteți câteva amendamente, de acord în mare cu ce a spus dumneavoastră, dar să nu confundăm Uniunea Europeană și ideea europeană cu multinaționalele, cu alte cuvinte, cu globalismul sau comunismul, ca să vorbim în termenii lui Karl Marx. Că ăsta este comunismul, globalismul. Ce a fost la noi a fost socialist, care era naționalist, e altceva. Ceea ce reproșez eu clasei politice românești este că nu a citit actul de naștere al Uniunii Europene. Ideea salvatoare pentru toți europenii, care era declarația Schuman din 9 mai 1950, era prevăzuță acolo de la început. Fără resursele noastre ale Estului, Vestul nu putea desfășura construcția europeană. Își pierduse coloniile, resursele proprii nu mai existau. Era o Europa a egalilor. Această Europa a luat o razna săpată din interior, de multinaționale și din exterior de adversarii ei. Rusia, inițial, Rusia, după aceea... Două secunde. A vorbit de Ungaria. Păi Ungurii au spus, vrem să ne integrăm în Uniunea Europeană. 7%, 29% sunt împotrivă. Majoritatea oscilează. Dacă investiții, noi o facem. În timp ce România a venit, 99,96% vor UE. Nu mai pot babele la dâmca să-și caute găina de ou, de dragul UE. Asta înseamnă prostie, asta înseamnă lozinca, asta înseamnă incompetența clasei politice. La fel acum nu înțelegem momentul pe care îl trăim. Este mult adevăr ce a spus dumneavoastră. Da, bătălia este pentru resursele noastre nou descoperite, s-au scoase la nivele că au fost descoperite de mult. Închei, atrăgându-vă atenția că gazul s-a exploatat din Marea Neagră anul trecut, 2017, 1.368.000.000 de metri cub de gaz și redevențele pentru statul român au fost 25 milioane de euro, când trebuiau să fie 1 miliard de euro. De asta este bătălia pentru legea offshore. Ce să facă România cu cei care ne atacă acum nu sunt reprezentanții Uniunii Europene, ci sunt indivizi reprezentând niște curente. Corporații. Este datoria mea să mă apăr și să apăr și ideea europeană ca Europa egalilor în același timp. Este datoria mea să spun și o spun ea două ori. Păi acum eu vin cu întrebarea. Deci este a doua oară când recunosc și insist că felicit un necunoscut. Prima dată am felicitat pe necunoscutul care l-a determinat pe Ponta să-și anunțe înfrângerea înainte de a se număra voturile în 2014, că aveam un 10 august mai nasol ca ăla de anul ăsta atunci. Astăzi îl felicit pe ofițerul, nu știu gradare, presupun că e din SIE, care a făcut discursul doamnei Dăncilă, ăla cap. Da, ca bun. Istoric însă nu... Opriți-vă un pic că vreau să discut ceva cu... Eu aș vrea să spun următorul lucru. De ce păcăleala asta cu Uniunea Europeană? Toată lumea a înțeles și a fost credulă de ce... Haideți să luăm militare. Militarii trebuia să fie plătiți ca NATO, polițiștii ca în Uniunea Europeană. Prin anexele la dacă tratatul de aderare. O paralelă, polițiștii sunt la, erau garant, la 40%. Acum voi încă erați armata și poliția nu cu UE? Nu că eram, nu. Deci nu că eram pe nimeni. Atragem atenția UE că guvernele României nu respectă păi convine polițistul ăla neamț. Domnul Dragomir, putem face un scurt, dar rapid interviu, adică să răspundeți cât mai repede și mai scurt la niște întrebări? Mai aveam să vă răspund la invitația doamnei Norica Nicolai. Așa, da, apropo, da, uitați-vă. La viitoare în Parlamentul European. Da. Eu merg și răspund la orice invitație, oriunde sunt chemat și invitat, unde merg și îmi spun punctul de vedere foarte clar și de... N-are nicio legătură, spuneți dumneavoastră, invitarea dumneavoastră, taman acum când la Bruxelles fierbe oala numită România, invitarea dumneavoastră după această postare, după acest interviu pe care l-aveți la B1, în care reiterați ce spuneți în postare... Și Norica Nicolai, europarlamentar ALDE, vă invită acolo. Nu este o prelungire a unui scandal deja supraîntreținut?
Nu cred, eu am primit această invitație cu două zile înainte. Nu aveți, nu vă acuză nimeni de, nu vă acuză nimeni de nimic, doar vă întreb, știindu-vă un om sincer și inteligent, vă întreb dacă e sau nu conjuncturală, accidentală sau... Dar ți-a spus cineva, Tudor, că se termină scandalul mâine? Nu. Păi eu și atunci... merg și la Bruxelles, merg și la Paris, merg și la Londra, acolo unde îmi permite controlul judiciar. Știți că eu am și niște măsuri preventive de vreo 3 ani de zile. Am înțeles. Statul României, atent cu mine. Nu vreau și să voi merge și în Italia și voi spune exact același lucru. Întrebare, întrebare. Ce credeți dumneavoastră că spune Adrian Năstase despre ce face Liviu Dragnea? Amândoi fiind președinți, în decursul vremii, ai aceluiași partid, unul dând, negociind și băgând România, știe foarte bine fostul premier britanic la ce mă refer și domnul indian la ce mă refer, negociind foarte bine și cu Petromul și cu ArcelorMittal și cu ea și cu ea și cu ea, aderarea la niște capitole care, complet nepregătită, România le-a închis ca să poată să adere. Întrebare, ce credeți dumneavoastră, domnule Daniel Dragomir, că zice Năstase despre iureșul făcut de Dăncilă și Dragnea acum, care iureș e pe sufletul multor români, sătui să vadă cum nivelul lor de trai, care n-are nicio legătură cu UE, scade. Da, acum mie este greu să comentez ce crede primul ministru Adrian Năstase, dar ce aș comenta eu este așa. Păi v-am dat și Petromul, v-am dat și Bechtelul, v-am dat și resursele, v-am dat tot. Și până la urmă tot, pe mine m-ați băgat la pușcărie. Eu cred că la asta ar trebui să gândească prima. Foarte tare. Foarte tare. Năstase. Când nu mai au nevoie de tine, te arunc. Foarte tare. Replica asta, eu zic că e replica zilei. Nici o televiziune nu va avea replica asta, indiferent de talk show. Foarte tare, domnule Dragomir. Ultima rugăminte. Considerați, dacă nu vreți să răspundeți, sincer, nu răspundeți că e mai bine. Considerați că România e pe un drum care poate duce la raw exit? Nu, nu cred. La acest moment, repet, majoritatea populației nu-și dorește asta. Dar cred că este nevoie de o forță națională și patriotică, politică, pe care eu o să o încep, pas cu pas, și să explicăm foarte clar românilor că trebuie să punem prima dată în față România și ceea ce ne interesează pe noi și apoi interesele străinilor. Corect. Mulțumesc foarte mult! Este ceea ce spunem noi de două săptămâni. Până și Suedia are un partid patriotic, se spune naționalist, care a ajuns la 18%, România a rămas fără. Asta se construiește acum. Se încearcă a se revitaliza sentimentul patriotic și a se crea un guvern cu același acord al stăpânilor noștri externi, un guvern care să meargă pe ideea națională, să mai creștem un pic industria, să mai producem câte ceva, că nu o să vă ținem noi pe banii noștri și voi să stați numai să cereți. Deci suntem în grafic din punctul de vedere al schimbării politice în interior. Nou guvern, nouă clasă politică cu tentă națională. Acesta este momentul. Și vreau se creează pas cu pas. Vreau să duc discuția într-o altă parte, extrem de interesantă. Vi-l amintiți, în timp ce citiți spusele domnului Dragnea, pe care le-am selectat pentru că mie mi se par esența situației din punctul lui de vedere și al PSD-ului, sper, adică nu știu dacă PSD-ul are alt punct de vedere, nu cred, unul dintre personajele celebre ale începutului de democrație, dacă putem să-i spunem democrație, în anul 1990, era Marian Munteanu. Marian Munteanu, în urmă cu câteva zeci de ore, cred că 72 de ore, la Gâdea, căci toate lucrurile serioase din punct de vedere al unor evenimente mediatice se întâmplă la Gâdea și cred că aș citi ghilimele în ceea ce am spus, Marian Munteanu a făcut o afirmație care pe mine m-a pus grav de tot pe gânduri. Marian Munteanu, nefiind fiștecine și nevorbind gura fără el, asta mi-asum ce spun. Chiar și nu vorbește. Relație româno-americană. Marian Munteanu, o să-l ascultăm. Hai să-l ascultăm, ca să nu spun eu ce a spus Marian Munteanu. Îl ascultăm pe el. Vă repet, este într-o emisiune despre referendumul de pe 6 și 7 octombrie, cel cu familia și căsătoria. Nu familia. Nu prostea, nu are legătură cu familia. Are legătură cu căsătoria. Căsătoria între un bărbat și o femeie fără să dea celorlalți care vor să se căsătorească din LGBT dreptul prin Constituție să facă același lucru. Ascultați-l pe Marian Munteanu și revenim la invitații mei. Decizia care se va lua prin referendumul de la sfârșitul acestei săptămâni este o declarație de independență. Dincolo de conotațiile sale culturale, nu știu, religioase, politice, pentru că referendumul este dincolo de orice fel de entitate care se asociază sau se implică la această dezbatere.
e dincolo de partide politice, dincolo de organizații civice, de asociații, dincolo chiar de culte religioase. Este vorba de națiunea română, de poporul român, care este pentru prima dată în istoria sa, în situația de a adopta printr-un referendum efectiv democratic, organizat la inițiativa a 3 milioane de cetățeni români, care i-au invitat pe ceilalți 15 milioane de cetățeni să se pronunțe, cu privire la o instituție fundamentală a civilizației. Deci, Marian Munteanu spune că referendumul acesta poate fi interpretat, are valoare de declarație de independență. Domnul istoric Mircea Dogaru. Eu pot să spun un singur lucru, așa cum am dezbătut întrebarea, care mi-e continuă să nu spună nimic. Au completat-o. Au completat-o? Da. A dat Dumnezeu. Buletinul de vot are cele două variante. Da, înseamnă că ești de acord ca doar bărbatul și femeia să se căsătorească. Nu, înseamnă că ești de acord să se căsătorească și LGBT-ul și să înfieze, atenție, și să înfieze copii. Fiindcă ai întrebarea, văzut că am avut dreptate. Fiindcă întrebarea anula referendumul, din moment ce spune așa cum a adoptat Parlamentul. Păi Parlamentul legiferează și cu asta am basta. Depășit momentul, Mircea Dogaru. Am depășit momentul. Deci, ca istoric, vreau să spun un singur lucru. Românul are o vorbă. Mai bine le dușmanul binelui. Fie că vorbim de civilizația greacă, elenistică, romană, ce vreți dumneavoastră, otomană, în clipa în care anormalul devine normal și se iau niște măsuri aberante în numele drepturilor și egalității, civilizația este terminată. Ca istoric îndrăznesc să afirm că prin acest referendum, afirmându-ne tradițiile, ne împotrivim după desființarea de iure a Uniunii, de facto, scuzați-mă, a Uniunii Europene, care nu mai există, există Euro-Germania, care e altceva, ne împotrivim distrugerii civilizației europene, care s-a bazat pe valorile creștinismului. Aceasta este realitatea. Domnule, poate ați răspuns? Suntem în faza distrugerii civilizației europene. Domnule, după ce Uniunea Europeană a fost distrusă. Domnule, ce în legătură 2003? Are referendumul? Că eu nu pricep, sunt mai slăbuț, așa, nu pricep. Ce legătură are referendumul legat de căsătorie cu declarația de independență, prima oară în istoria României, citesc din Marian Munteanu, prima oară în istorie poporul ăsta își arată dreptul suveran de a face o declarație de independență în fața cui, domne, și față de cine? Independență față de cine, domne? Nu cred că se gândea la o independență politică, pentru că... Nu, dar ce fel de independență, lămuriți-ne? Îl contrazic pe domnul Munteanu și îl contrazic și pe domnul Dragomir. România nu mai este independentă, este membra a două tratate, a cedat din suveranitate. Se gândea la o independență spirituală, în sens larg uman. Dreptul meu de creștin de a-mi promova valorile în continuare, dreptul meu de creștin de a recunoaște dreptul altuia de a se opune și de a trăi altfel, dar nu de a-mi impune mie, majoritate și nație creștină, niște non-valori pe care le consideră supervalori. Veți merge la referendum, domnul Dogaru? E sincer? Da, o secundă. Da, de ce? Da. Te duci la referendum? Nu. Nu? Nu, dar mulțumesc. Dacă vrei și răspund de ce. Eu nu, pot să spun secundă, de ce. O secundă, Bogdan, știu că ești la telefon, pot, stai o secundă. Pot să spun eu de ce. S-a găsit, s-a schimbat rolurile la mine în emisiune, invitații pun întrebări și moderatorul răspunde. Nu mă duc la referendum și am să-ți explic de ce nu mă duc, Iuliane, la referendum. Nu mă duc la referendum pentru că dintr-o cauză nobilă, creștină și absolut logică, legică, într-un popor, în cadrul unui popor 80% ortodox, deci această cauză logică, dezbaterea despre ce înseamnă o familie și ce înseamnă o căsătorie, s-a ajuns la Moscova, la FSB, la Putin, la Trump, la Schröder, la mama lui Schröder și urmașa lui, cum o cheamă, Merkel. Deci nu. Care-i eu legătura? Nu vreau să contribui. Acum, nu, n-are nicio legătură, e voința lui, nu merge. Nu, nu, care e legătura? Păi nu știu care e legătura, bă, uite ce se întâmplă în presă. Tu te-ai uitat. Dacă presa a luat-o razna, care e legătura? În primul rând te întreb eu, dar hai să discutăm cu Bogdan. E Bogdan Chiriac la telefon. Înainte, dau răspunsul pentru presă. Ce reprezintă astăzi Ion Iliescu? Babiuc, Năstase, nimic. Mircea. Ce va reprezenta mâine Dragnea? Mircea. Nimic. Dacă rămâne o lege, rămâne Mircea Dogaru. Viitor. Mircea Dogaru, și ăsta este preambulul întrebării la Bogdan Chiriac. Dacă rămâne membri UE, uite-te la mine. Uite la mine că ne cunoaștem. Dacă rămâne membri UE, ceea ce eu cred că vom rămâne, căsătoriile între persoane de același sex vor fi legale in no time, nici într-un an. Indiferent de referendumul de acum, uite la barbu și eu păstrez această casetă. De ce nu vor fi legale? Ba, vor fi legale pentru că nu ești membru UE. Pentru că UE nu mai există. Sigur că trebuie să rămânem în construcție. Tu știi că nu mai există din 2003 UE.
ziua, domnul Chiriac. S-a scris Constituția. Bună ziua. Sigur că Mircea, hai că avem un invitat la telefon. El nu poate. Bogdan nu e egal cu noi că e la telefon. Bogdane, salut și îți mulțumesc că ești alături de telespectatorii. Nu-l întrerup, lasă să vorbească. Am câteva întrebări punctuale și dacă vrei să răspunzi cum știi tu și sincer și scurt. Primul, cum ți s-a părut discursul premierului de la Bruxelles? Excelent. Ce face din el excelent? Totul. În primul rând, a fost un discurs concis, exact, într-un interval de timp foarte scurt. S-a văzut că doamna Dăncilă n-a fost impresionată de hemiciclul de la Strasbourg, ceea ce înseamnă că dânsa, după 9 ani de Parlament European, se simțea acasă acolo. Foarte important. Aici mai și asta mă întărește speranța că, eu știu, într-un an de zile s-ar putea să fie și un premier foarte bun, doamna Dăncilă. Probabil că are nevoie de un timp de acomodare mai mare. Am înțeles. S-a referit la o singură chestiune și ce v-a spus doamna Dăncilă? Că în Parlamentul European am discutat nu despre un eșec al României, ci despre eșecul grav al Uniunii Europene în a monitoriza statul de drept. Corect. Fiindcă cel mai mare eșec este MCV-ul, cel care n-a reușit să decedeze. Am înțeles. Avem un sincron. O să-l dăm după ce închidem telefonul cu tine. O să dăm și sincronul doamnei premier la care tu faci referire și despre care te-am întrebat. A doua întrebare. Povestea asta, că ești gazetar bătrân și tu știi foarte bine cum se lansează și cum se rostogolesc și fake news-urile și campaniile de presă și anticampaniile, chestia cu raw exit, cum ți se pare, Chiriac? Aberantă. De ce a apărut? Pur și simplu, este modul unor face campanie, de a spune că, eu știu, Rusia vrea extragerea României din Uniunea Europeană, nu știu de ce, și vezi, doamne, s-ar întâmpla așa ceva. Este absurd. România acum, în actualul context politico-economic mondial, nu poate exista în afara Uniunii Europene. A, sigur, poate să existe ca Belarus, așa, dar în niciun caz în afară. E și foarte greu. Ai 4 milioane de români în afara granițelor, 90% dintre ei, 80% sunt în Uniunea Europeană. Suntem singura televiziune care am titrat pe bandă roșie. M-am uitat atent la tot ce fac colegii mei de la Antenă, de la Realitatea, de la România. Alo, diaspora, ce ar însemna ieșirea României din UE? Exact ce spui tu, Bogdan Chiriac, bravo, babru, prietene. Cum să faci o dezbatere, cum să lansezi această temă, fie ea și manipulatorie, fie și înăimită pe bani, nu contează de unde, când tu ai vorba ta o țară în afara țării, ai 5 milioane de suflete care muncesc afară, în acolo unde tu... Deci, în mod aberant s-au dus în această zonă. Vezi, doamne, că PSD-ul, că sunt și acuzații directe, că PSD-ul dorește scoaterea României din Uniunea Europeană. E o aberație, nu pot să răspunzi la așa ceva. Întrebarea cea mai dragă mie, acum vine și abia aștept, îți spun sincer să-ți aud răspunsul, pentru că știu, eram aproape umăr la umăr cu tine, la modul fizic, în Palatul Victoria, când se semnau documente importante pentru economia României, și o să știi și tu la ce mă refer. Mă refer la ArcelorMittal și la privatizarea Sidex. Te întreb așa, Bogdan Chiriac. Ce crede Adrian Năstase despre iureșul pe care unii, Voala și Dragnea, îl fac acum față de Uniunea Europeană, unde ne-am tăvălit și am dat aproape și chiloții de pe noi? De fapt, de pe popor, nu de pe noi. Că nu i-am dat de pe noi, i-am dat de pe popor. Ca să intrăm și acum scoatem colții la ei. Ce zice Năstase despre chestia asta? N-a scos nimeni colții la Uniunea Europeană. Uniunea Europeană are o problemă gravă de existență și are o problemă fiindcă se întâmplă cumva ce s-a întâmplat și în România sau în Statele Unite. Adică the deep state, statul subteran în România, statul subteran în America sau funcționărimea de la Bruxelles în cazul Uniunii Europene doresc să comande și să conducă în locul celor aleși. Atitudinea lui Franz Timmermans vis-a-vis de România de acum două nopți este inacceptabilă. Crezi că va înceta? Și mai e ceva. Crezi că va înceta? Nu va înceta decât în momentul în care România se va respecta pe sine. Corect. Trimite oameni de bună calitate acolo, încearcă să nu mai stai în genunchi când vine al șaselea asistent al unui comisar european din
de la Bruxelles în București și toată lumea stă la pământ. Am înțeles. Încearcă să-ți impui punctul de vedere și avem două exemple valabile, Tudor, Ungaria și Polonia. Dar mai sunt și alții. Mulțumesc foarte mult, Bogdan. Nu vreau decât monosilabic să-mi răspunzi cu sinceritate la următoarea și ultimă întrebare. Te duci să votezi la referendum? Mă duc la referendum și voi vota nu. Mulțumesc foarte mult, Bogdan Chiriac. Nu am venit să dau socoteală. Pentru cine vrem să construim un sistem de justiție viabil în România? Pentru MCV? Pentru instituții? Pentru magistrați? Pentru politicieni? Evident că nu. Trebuie să facem o justiție corectă pentru cetățeni. Ei sunt beneficiarii măsurilor din Parlamentul European sau din parlamentele naționale. De la cetățeni trebuie să înceapă orice discuție. Justiția trebuie să fie garanția că legile și drepturile cetățenești sunt respectate. Ne-am întors în direct, o dezbatere pe tema ieșirii României de nu e. Dom'le, câți demenți și câți manipulatori și câți nebuni și câți mincinoși în țara asta, foarte mulți dintre ei acuiți în presă. Era la rând Mircea Dogaru să spună ceva, dar n-am uitat, Mircea, că ți-am lăsat. Dar sunt dator cu un răspuns lui Iulian, m-a întrebat dacă eu mă duc la referendum, i-am spus că nu și sunt dator să explic de ce nu mă duc, pentru că nu vreau, împotriva intimei mele convingeri, nu vreau să servesc pe nimeni, nici pe Iohannis, nici serviciile secrete, nici pe Dragnea, nici pe Putin, nici pe nimeni. Eu nu cred, dacă nu credeam că e ceva ascuns în acest miez încă neștiut al referendumului, mă duceam la referendum și votam da cu tot sufletul. Ca orice bun credincios, ca un creștin ce sunt. Votam da fără doar și poate. Dar având în vedere dubiile pe care mi le-au indus ăștia, e o televiziune la care mă uit. Și ce văd acolo îmi produce dubii. Nu-i dau numele și nici emisiunea și nici televiziunea. Bă, când ăia spun e lumină afară, eu îmi iau lanternă în buzunar. E clar că afară e întuneric. Și chiar dacă nu e întuneric, se face întuneric. Dar tu, surugiule, dacă ești bărbat și tot m-ai întrebat în propria emisiune dacă mă duc, tu te duci? Vrei să spun adevărat? Da. Gândește că de vineri seara un polițist intră de la ora 14, un polițist intră la serviciu și nu vorbesc prostii și mai termină serviciu după 27 de ore. Un polițist pentru fiecare secție de votare. Așa a decis PSD-ul. Da. Se pare normal? A mai fost vreodată vreun... Și ăsta e un motiv pentru care nu mă duc. A mai fost vreun tur de alegeri? Că e o alegere. Nu, niciodată nu s-a întâmplat așa. Așa niciodată nu am așa avut lipsa asta. Spune lui Dragnea, spune prietenului tău. Bă, Dragnea, de ce e prima oară în istorie când un singur polițist se ocupă două secții întregă? Doamne, ministrul de interne, că una dispoziția nu a fost bună făcută. Oamenii înțeleg și vor merge și vor sta 27 de ore. 27 de ore în continuu la muncă, la servici. Dacă vrei, ți-aduc documente. Nu vorbesc în necunoștință de cauză. Așa. Numai că dacă nu vor fi plătiți, cred că nu știu. Nu mi-a răspuns aici cu eleganță, da? Aproape. Păi nu mă duc din motivul ăsta, da? Deci nu te duci. Bine. Poți să încerci să te conving, da, să te duci? Te rog. Deci, completarea rămăsese dator la ce răspunse domnul Chiriac. Este inadmisibil să trimitem la Bruxelles indivizi care își spală chiloții politici de Dâmbovița acolo și merg cu jegul politic de aici acolo. Mă refer inclusiv la persoane vinovate de promovarea unei justiții absolut staliniste în România. Despre cine vorbiți? Despre doamna Macovei, despre domnul Preda și alții. Iertați-mă, doamna Macovei a fost procuror comunist, domnule. Stalinist, nu comunist. Stalinist, așa o să-mi vorbesc. Domnule, aveți un pic, de grijă la exprimare. Procuror a fost, în perioada comunistă, dar stalinist nu. Dar apropo, stalinismul e altceva. În sectorul 6. Continuare, de ce trebuie să te duci la referendum? Răspunsul este următorul. Pentru că apăr civilizația europeană. Pentru că suntem europeni. La ora actuală conflictul este între civilizația americană, care este nouă, tânără, puternică și s-a creat tocmai datorită nemulțumirii față de bătrâna și obosită Europa. Mă duc la referendum ca să apăr civilizația europeană? Exact. Păi, prietene, vreau să spun că premierul luxemburghez e căsătorit cu un bărbat. El fiind ascultă-mă puțin. Asta este o aberație. Care civilizație mă trimis tu la referendum când premierul de Luxemburg? Aia creștină, reală.
Pentru că Europa se distruge singură. Tu să nu crezi că ăla e mahomedan. Nu mă lași sau e șintoist. Deci, nu, e creștin. Deci nu mă lași să termin și iarăși discuția după copaci. Deci tu mă trimiți până la referendum să-l apăr pe premierul luxemburghez care e căsătorit cu un bărbat? Nu. Dar cu cine? S-a apăr dreptul existenței al Europei și la negociere de la egal la egal. Băi, mi-e tocmai ce a spus că nu mai există Europa. S-a apăr civilizația. Am spus că este vremea dispariției civilizației europene, după dispariția Uniunii Europene. Pentru că ăsta este trendul. Deci la ora actuală referendumul nu are ca scop căsătoria, asta este doar pretextul. Adevăratul scop al referendumului este resuscitarea tradiției și sentimentului patriotic la români, ultima țară din Europa dezbinată în asemenea hal, unde toți tinerii înjură România, nu pe ei înșiși și pe părinților că nu sunt stare să facă ceva cu o țară bogată. Înjură țara și pleacă. Deci este... referendumul este pentru renodarea ideii de patriotism. Oprește puțin că vreau să vorbească și Surugiu, dar mi-ai dat o idee. Stai un pic, o pierzi, Mircea. Teddy, te rog frumos, dă căutare acum, că nu mi-a dat în cap, mi-a sugerat invitatul, că e un invitat de excepție, Mircea Dogaru. Dă-și tu căutare țările membre UE în care căsătoria persoanelor de același sex, gay, este legală. Dăm și mie. Hai să terminăm cu prostia asta. Dăm lista, da? Hai să terminăm cu pretextul ăsta. Când au apărut în Grecia antică, în cultura a însemnat sfârșit de civilizație. Când anormalul este proclamat normal și majoritatea este călcată în picioare și lipsită de drepturi, da, în fața unor minorități, societatea respectivă este cu civilizația respectivă. Bă, dar ce mă fac eu cu Constituția României în Harghita și Covasna? Iar răspunde la asta, Dogarule. Ce fac eu în Harghita și Covasna, unde minoritatea românească e călcată pe cap? Cu o constituție de către cineva care nici nu-i partid politic? N-ai înțeles. Nu am înțeles, mă, nimic. E vorba de călcarea picioarei de către o minoritate. Păi dacă tu ești cu majoritatea și... Nu, mă, da. De călcarea picioarei. România este un stat unitar. Este vorba despre călcarea picioarei românilor asta. Este vorba despre călcarea picioarei unei majorități de către o minoritate. Du-te în Harghita și Covasna și spune că suntem stat unitar. Exact. Românilor. Nu le-am spus-o de 10 ori, le-am spus-o de 1000 de ori. Acolo în Harghita și Covasna. Românilor? Da. Ăia plâng seara, mă, la vatră, la gura sobei. Nu te dai aici, că nu cunoști realitatea. Pe cuvântul tău de onoare, că nu cunosc. Iar domnului Frundo, i-am explicat de nu știu câte ori că dacă mă enervează, îi organizez manifestații bilingve în Harghita și Covasna. Pentru că în sindicat avem sute de cetățeni români, patrioți români și de origine ungurească. Și venim nu și spun maghiară. Și bineînțeles, nu se pune prea. Deci totul se bazează pe manipularea noastră, pe instigarea la lozincă și prin lozincă. Să nu vedem că de fapt se rezumă de totul la bani la concret. De ce a fost introdusă Moscova în această ecuație, Mircea Dogaru? Și nu, presa română... Vă duceți rău de tot. Bravo. Haideți să ne înțelegem bine. România, noi după tradiția noastră, de ce clară că majoritatea și așa va rămâne în vecii vecilor. Căsătorie între un bărbat și o femeie. Nu știu câte amante poți să mai avea pe lângă, da? Ca să glumim puțin. Partea cealaltă, gay, au existat și pe timpul lui Ceașcă, da? Au existat și după și vor exista și de aici încolo. Așa. Atât timp, după părerea mea, cât ei stau la locul lor, în casa lor, sau Dumnezeu știe ce fac ei acolo în intimitate, da? N-am eu o problemă de asta. Da? Familia tradițională a României va fi clar, mult timp de aici încolo, indiferent ce va face Uniunea Europeană, bărbat, femeie. Bravo. Eu mă abțin. Dar să nu îmi pui mie majoritate, să accept Sodoma și Gomora, că sunt o civilizație creștină. Eu n-am știu spus, că există. Eu n-am spus chestia inclusiv asta. În biserică. Atât timp cât nu mă deranjează. Domnul Dogaru. Fă ce zice popa, nu ce face în popa. În democrație poți să faci aproape ce vrei, să nu deranjezi pe alții. Da? Eu cred că foarte mult atenție. Vi se par o țară, vi se par ca stat, ca entitate statală, vi se par democratice? Cine? Statele Unite. Este modelul pe care civilizația europeană l-a creat. Da sau nu? Da. Da, este și cum atunci, cum e posibil ca în unele state americane pedeapsa cu moartea nu să fie legală, să fie aplicată pedeapsa cu moartea, iar în Europa, dacă îndrăznești să deschizi gura, ți-au ăștia capul. Cum? Care e mai democratică? Eu am mai spus-o,
nu știu dacă... Statele Unite. Statele Unite, pentru că Europa exagerează și a creat propriul germen de distrugere. Păi în România, dacă... Legislația, legislația europeană... Are cineva curaj... Este favorabilă la pedepse. Sunt pedepse. Nimeni nu apără victima în Europa. Dacă cineva în România, într-un întuneric al minții, propune un referendum pentru pedepsa cu moartea în cazul de pedofilie în care victima are sub 12 ani. Va trece cu 90%. Nu poți să-l organizezi, că nu-ți dă voie, UE. Ei, nu-mi dă voie. Vai de capul tău. Ia încearcă. Păi, vrei să spun ceva? UE are niște legi. Hai, mă, majore. Bine. Iar fiecare țară, bine, așa scrie acolo la Cartea Uniunii, da, Europene, își face propriile lista țărilor membre UE după publicitate, în țări în care căsătoriile între persoane de aceeași sex sunt legale. Frumos, o să vă arăt ca să înțelegeți. E frumos cetățeanul ce mi-a spus mie Dogan. 4.000 de euro pensie și al meu 400 de lei. Revenim după publicitate.